Bună seara și bine v-am regăsit, dragi telespectatori. Și ca să intrăm direct în subiect, spun bună seara și invitatelor mele. Bună seara! Bine ați venit la noi în studio și sunt încântată și fericită să vă avem alături, pentru că, dragi telespectatori, este pentru prima oară când discutăm așa în direct cu aceste domnișoare, da, foarte frumoase și foarte talentate. Așa cum sunteți cei fideli emisiunii Învățați, noi încercăm să vă prezentăm talentele noastre romașcane în arta cântului. Și nu sunt puține aceste talente, pentru că, într-adevăr, aici la Roman există o pepinieră de talente și nu putem să fim decât mândri, pentru că suntem romașcani și că acești copii minunat, aceste adolescente duc numele orașului nostru mai departe. Așa cum vă spuneam, în această seară Mălina Todirică și Alessia Petrei, două fetițe frumoase și talentate, care le las pe ele să se prezinte. Să ne spui câți anișori ai? Am 10 ani, învăț la școala gimnazială Vasile Alexandrei, sunt din Roman. Și îți place movul, da? Da. Văd că ești foarte asortată și foarte elegantă. Alessia? Eu am 9 ani, voi face 10 ani imediat. Învăț la școala Colegiul Național Roman Vodă și sunt în localitatea Roman. În clasa A? În clasa a treia. În clasa a treia și tu ai spus că ești în clasa a treia. Tot a treia. Da. Cum este la școală? Foarte bine. Da? La școală este frumos, este ceva din care poți învăța și vă descurcați? Vă descurcați? Da, da. Sunteți, adică, eleve foarte bune și la școală? Da. Da. Pentru că la cântat eu spun că vă descurcați foarte bine și cu siguranță dacă veți urma acest drum, îl veți parcurge cu foarte multe succese. Da, da. Cum ai început tu, Mălina, acest drum muzical? De la ce vârstă? Cine ți-a îndrumat pașii? Când eram mai mică, când aveam 4 ani, mergeam la pian, iar pe la sfârșit, domnul profesor mi-a spus că am ureche muzicală, după ce am fost la un club de canto și am venit la dumneavoastră. Deci tu ți-ai început activitatea de foarte, foarte mică, da? Da? Întâi cu pianul și apoi ți-ai descoperit sau ți s-a descoperit această vocație. Iar tu, Alessia? Eu la 6 ani am început canto, mama fiecare zi cântam, iar mama a descoperit această hobby pentru mine și acum am evoluat din ce în ce mai mult. Cu siguranță, dar este greu, ce spuneți voi, vă este greu, credeți că această activitate extrașcolară este grea? Nu, dacă înveți, vei ajunge la un nivel destul de ridicat. Dar în ce constă după tine învățatul? Că noi încercăm să fie și o emisiune educativă și copiii care ne privesc să înțeleagă, de fapt, ce face un copil care vine la orele de canto. Ce înseamnă a învăța la orele de canto? În ce constă? A trece la un alt nivel, a evolua. Și cum se face această evoluție? Păi, după tine. Să repetăm, să facem vocalize, dicție, să nu mâncăm înghețată. Foarte frumos. Da. Și reușiți așa cu căldurile de afară, reușiți să nu mâncați înghețată? Da. Câteodată, da. Câteodată. Cum? Tu, Alessia, tu reușești să nu mănânci înghețată? Uneori da, alteori... Alteori nu, nu prea. Da. Așa. Dar da, prin muncă poți reuși multe. Și munca la tine în ce a constat? Munca la mine a constat prin foarte, foarte multe repetiții, prin implicare și așa am ajuns mai din ce în ce mai mai okay. Sus, da, mai sus, ok. Da. Crezi că sunt suficiente orele de pregătire pe care le faci cu profesorul, cu îndrumătorul tău? Adică este suficient să cânți doar la orele de canto sau este necesar și acasă? Într-adevăr, te ajută și orele de canto, dar trebuie
neapărat să studiez și acasă pentru a ști mai multe și așa la următoarea oră de cantă îți va fi mult mai ușor. Corect. Tu ce spui, Mălina? Sunt de acord cu Alesia. Trebuie să repetăm și acasă, da? Da. Nu are cum să fie suficientă o oră sau două ore sau trei ore pe săptămână pe care le faceți sub îndrumarea cuiva. Trebuie și acasă să ascultați foarte multă muzică, nu? Da. Să vă căutați piese. Cam cum alegeți voi piesele din repertoriul vostru? Mălina, cum te orientezi spre o piesă? Păi, încerc. Sau cum le alegi? Cum? Crezi că este bine ca cel care te îndrumă să-ți impună o anumită piesă sau trebuie ca și tu să alegi piesa, să-ți placă? Și eu trebuie să aleg piesa să-mi placă, să fiu la același nivel cu acea piesă. Nu trebuie să cânt o piesă destul de grea dacă eu nu am voce sau nu am potențial. Așa este. Și în general te uiți pe YouTube, asculți piese, da? Da. Da. Și ce îți place, încerci și... Da, dacă reușesc... Este ok. Dacă nu, mai muncești mai departe. Da. La tine, Alesia? Eu mereu pe internet când găsesc o piesă și simt că îmi place... Pentru mine nu contează dacă pot să o cânt sau nu, deoarece dacă voi repeta din ce în ce mai mult, voi reuși să o cânt. Important este să-mi placă. Așa este. Dacă nu vă place, nu aveți cum să transmiteți ceea ce cântați. Da. Care credeți că sunt cele mai importante aturi sau ce este cel mai important atunci când cântați ca să ajungeți la inima celor care vă ascultă? Ce este cel mai important după voi? Cred că trebuie să transmitem, cred că trebuie să dansăm sau să încercăm să nu fim, să ne mișcăm, exact. Să aveți o coreografie. Să avem o coreografie potrivită pentru piesa care o cântăm și trebuie să ajungem la sufletele inimii, la sufletele juriului. Așa este. Și a jurului, pentru că voi sunteți cu concursurile și spaima voastră este jurul, dar eu spun că trebuie să ajungeți la inimile publicului. Publicul este cel mai important juriu și dacă publicul vă place, cu siguranță și jurul. Câteodată, ce spui, Mălina, ai avut situații că observ, ați fost la concursuri, ați adus aici o parte din premiile voastre obținute, au fost jurii care te-au dezamăgit? Adică tu ai crezut că iei un premiu mai mare și ei ți-au oferit altceva? Câteodată da, câteodată nu. Niciodată nu știi ce premiu va fi oferit. Ce premiu vei avea? Și dacă jurul nu este în asentimentul cu tine, ce atitudine ai tu? Păi sunt optimistă și trec mai departe. Sunt bucuroasă că am cunoscut lume, că am dansat pe o scenă, că am cântat pe o scenă, că mi-am făcut apariția. Foarte frumos. Și cum zicea Molina, este foarte important, cel mai important când merg la un concurs pentru mine este să fiu acolo. Chiar nu prea mă interesează ce premii au, deoarece asta este cel mai important, să fii acolo, să fii prezent și mereu când primesc un premiu, nu este neapărat să zic că am luat un premiu și să nu fie acela, dar știu că juriul corectează într-un fel corect și bine. Mai există și situații, nu? Dar da, mai există și situații, dar noi trecem peste. Trecem cu vederea. Și juriul e alcătuit din oameni și totul este subiectiv. Și dacă tot vorbeai de premii, da? Încep cu tine, Alesia Petrei, și premiile tale acolo foarte frumoase. Care din concursurile la care ai participat a ajuns mai mult la sufletelul tău sau toate concursurile? Au fost toate concursurile, doar că concursul dumneavoastră la Kikiți mi-a plăcut cel mai mult, sincer să spun, pentru că, nu știu, am simțit că am mai multe persoane lângă mine și a fost
Probabil și atmosfera, că se desfășoară aici, nu? Da, în Roman este locul tău natal și toată atmosfera de aici îți dă mai multă putere. Dar eu știu că tu ești o fetiță foarte bună și că obții premii foarte frumoase, ai o voce foarte deosebită. Și să amintim o parte din premiile tale. Apropo, la Roman eu văd că ai obținut premiul întâi, da? Un festival foarte greu, un juriu foarte, foarte greu și ai fost foarte apreciat, apoi apreciată. Apoi, asta iarnă, observ că ai mers la un concurs. Unde a fost concursul acesta? La Piatra, nu? La Târgu Neamț și ai obținut tot premiul întâi. Anul trecut, tot la noi, la Roman, ai obținut premiul întâi, deci te-ai clasat foarte bine. La un alt festival, Viva Alegria, la Piatra Neamț, un festival la fel de greu, ai obținut premiul al treilea, la Stea Printre Stele, Bacău, premiul al doilea, în anii trecuți. Apoi, alt festival, Eu Vreau Să Fiu O Stea, tot premiul întâi. Sunt foarte multe premii obținute de tine și nu premii oarecare, ai fost chiar pe primul loc. Și apropo, nici n-am discutat despre acest subiect niciodată și vreau să te întreb așa în direct, să-mi spui tu ce simți. E mai bine că nu am discutat. Tu la Roman ai obținut premiul întâi din partea unui juriu foarte strict, foarte select și juriul de la Mamaia Copiilor. Da? Și iată că ai participat la preselecția de la Mamaia Copiilor și nu ai trecut mai departe. Da. Cum ai primit tu acest răspuns, rezultat? Cred că am primit acest rezultat deoarece poate am avut mai multe emoții, am simțit mai multe emoții și am învățat că nu trebuie să ai emoții deoarece ele uneori te trag în jos și asta este foarte important. Și crezi că a fost corectă jurizarea de la preselecțiile? Da, cred că a fost corectă. Poate eu am avut un defect, poate am fost mai răgușită, poate, nu știu, am avut mai multe emoții. Dar totuși cred că jurizarea a fost una corectă. Într-adevăr, aici la preselecție pentru Mamaia Copiilor au fost copii din toată țara, da? Chiar și la noi, la festival, tu ai obținut premiul întâi, au fost copii tot din toată țara, dar nu un număr atât de mare la categoria ta, nu se compară un festival cu celălalt. Ca și calitativ, da, e ok, au fost copii foarte buni și ai fost clasată. Și totuși nu ai trecut de preselecție. Într-adevăr, sunt și foarte puține locuri la Mamaia Copiilor. Ajung în final doar câțiva copii pe fiecare categorie de vârstă și cred că aici ține de noroc, nu? Tu ce crezi? Pentru că eu personal am fost și eu la preselecții, toți copiii, majoritatea au fost foarte buni, da? Într-adevăr, este greu să alegi pe cineva și probabil ține de norocul fiecăruia. Te-a întristat acest rezultat? Nu m-a întristat, dimpotrivă, m-a făcut să mai încerc de multe ori, să am încredere în mine, mult mai multă încredere în mine și voi mai încerca. Cu siguranță nu voi lăsa baltă. Mă bucur că tu gândești așa, este prima ta încercare la Mamaia Copiilor, nu? Da. Așa? Așa că avem ani în față și cu siguranță vei ajunge acolo pentru că vocea îți permite acest lucru. Mălina Todirica, da? Mă uit la Mălina și Mălina, premii foarte frumoase obținute, ai fost la concursuri prin țară, da? Tot festivalul, este ultimul probabil la care ai participat, festivalul Lucky Kids de la noi, de la Roman, ai obținut premiul al doilea, un premiu foarte bun. Apoi văd aici că ai participat anul trecut, nu? Da. La un festival de la Galați, Voices Fest, un festival cu un juriu deosebit, doamna Oza Ana Barabancea, președintele jurului, și aici ai obținut un premiu special, în condițiile în care s-a dat câte un premiu, s-a oferit premiul 1, 2 și 3. Deci ai fost apreciată și la fel ca și Alessia, Mălina este o fetiță foarte muncitoare și care are un potențial foarte, foarte bun. Apoi la Cântec de Stea, un festival internațional, ai obținut premiul întâi, este un festival de iarnă, nu? Da.
Ce mai avem aici? Un alt festival, probabil în anul 2015. Da. Deci de câțiva anișori buni tu participi la concursul, da, și ai obținut premiul al treilea. Aici avem, dacă poate să ne surprindă camera, două postere a adus Mălina din festivaluri, foarte frumoase. Ce crezi tu că, văd că ești foarte frumos îmbrăcată și în această seară am remarcat, crezi că este important ca la un festival să ne îmbrăcăm, să avem și o ținută deosebită sau ne îmbrăcăm așa? Putem să ne îmbrăcăm și cu o ținută deosebită, deoarece noi putem cânta foarte frumos, dar ținuta noastră poate este în blugi sau într-un tricou și ne scade puncte. Putem să luăm locul 2 sau locul 3, dar așa, dacă ne îmbrăcăm frumos, putem să luăm locul 1 sau chiar și premiul categoriei. Am înțeles. Deci contează, dragi telespectatori, și costumația. Voi vă pregătiți, bineînțeles, și adecvați costumația cu piesa, nu? Să fie adecvată, da, costumația cu ceea ce cântați și este foarte important. Normal, nu sunteți luate de pe stradă. Vă pregătiți pentru un concurs, vă pregătiți pentru un spectacol. Sunteți și voi mici vedete, nu? Pentru că sunteți un exemplu pentru cei care vă ascultă și trebuie să fiți și un model, da? Și atunci când mergeți la un spectacol sau la un concurs, publicul trebuie să aibă ce să învețe de la voi. Cum să se îmbrace, cum să se aranjeze, cum să danseze, cum să cânte, da? Deci trebuie să fie un tot. Dragi telespectatori, în această seară o să le urmărim pe aceste frumoase domnișoare, interpretând două piese foarte, foarte frumoase și într-o altă emisiune o să vă prezentăm și diferite apariții ale lor din diverse concursuri naționale și internaționale de muzică ușoară. Așa, în încheiere, aș dori să le mai întreb, mai avem puțin timp să le întreb ce fac în vacanță, scurt, așa, un gând bun pentru telespectatori, vine vacanța, ce planuri ai? Păi să mergem la mare, să ne distrăm, să ne jucăm afară, să repetăm, să muncim și sperăm ca după vacanță să devenim, să învățăm din ce în ce mai mult. Și tu, Alesia? Eu vreau să merg la frații mei să stau acolo foarte mult, deoarece ei stau destul de departe și în acest timp o să mai repetăm, o să căutăm noi cântece și o să ne încercăm să ne destindem în această vacanță după aia, pentru că după aceea vor urma ani foarte grei. Da, eu vă mulțumesc încă o dată, vă doresc vacanță plăcută. Mulțumesc. Vom merge și la concursuri, vom ține publicul telespectator în priză cu aceste domnișoare și cu ceilalți copii talentați de roman. Acum vă las în compania muzicii și să ne vedem cu bine săptămâna viitoare. Yeah.
zvorbesc în șoaptă inima ta. Mă ascultă, mai sunt copii în lacrimi și în suferință multă. Nu-ți, Doamne, toate bune, cum sigur Tu ai vrea. Din când în când privește și către lumea mea. Ce vrei, găsești pe acest pământ. E lumea ca un fel de travestim, în care sunt toți cei ce nu vor fi. Cabaret, măștile cu blazul cuplet, sigură de haz și de în care nu e nimeni sănătos. Și cei ce se comportă anormal sunt acei care trăiesc frumos. E lumea ca un fel de travestim, în care sunt toți cei ce nu vor fi. Nu este indiscret.